Salutare, numele meu este și că filmez. Salutare, numele meu este și să facem un Minecraft pe lumea lui Mirciu. Cică cum ai zis? Mirciu? Ba da. Da. Hai să văd că am glumit. Am glumit că să ieși la papcu. Și-am văzut. Da, am văzut cărbuni. Și eu. Că am văzut și numele. Ești pe mapa lui? Ești pe mapa lui? Ești pe mapa lui? S-am văzut baiurile de spawnele astea, bă. Bă, da. Bă, nu m-am dus. Ce te faci? Dă-mi și item-ul. Hai un pic afară. Nu mai sări tu! Puberit acasă, puberit acasă, puberit acasă. Nu eu l-am pus. Hai să-mi iau item-ule. Pot să-ți dau. Nu-ți lui. Unde știi că ești la spawn? La spawn ești? Să văd. Oare că nu se... Dar ce cu mapa asta, mă, de tot ce dă la spawn? Nu înțeleg. Important e că eu sunt aici. Dar ce cu mapa asta de tot ce dă la spawn? Nu înțeleg. Sper că pe mie nu mă dă. Bă, nu. Pe mie nu mă dă niciunul. Vezi, mă dă la casă. Tu pui flori în casă? Hai, eu mai nimic până atunci. Da. Am luat. Bă, lasă oameni. Ciuki, pelse, păleu. Ora numai doi cărbunezi și nu știu noi. Uite, uite o lună. Uite, repede merg și turnăcopul meu de argint. Hai să vedem unde-i pasează să crezi liniții. Mircile, unde se pasează? Pasează, unde se? Au, aici. Bă, vezi că-ți văd numele. Îți văd numele. Ba, da. Dar nu înțeleg. Nu te-am dat, mă, că am glumit. Ce că fac, Dariu? Bă, vai, dar ce lag ai pe mapa ta, mă, Mircea. Ce ai tot ăla pe mapa ta, mă? Ești băgat de că bun, yes. Normal.
pus? Bă. E faza mea. Am 24 de cărbuni. Nu mă duc la mina pentru că dacă ai zis că sunt bă, mai pus de cu ceva magazin. Să văd. Nu lasă așa. Ai lăsat așa? Nu? Ai pus 0. Hai bă zi, ai pus 0. Bun venit acasă, bun venit acasă, bun venit acasă, acasă. Nu m-am întors. Nu-mi zice că ai avut și tu, eu mi-am făcut un steag și mai am 9 cărbuni. Nu, mă, ce bun e bun să mi-am făcut și eu. Bă, și sper că chiar când mă duc la minat să fie dificil și eu. Ce omor? 1, 2, 3, 4. Fier. Și găsi fier. Bogați de barosanii. Dar recunoaște casele la cu creativ numai așa ca să nu mai ca să nu-ți faci unelte de piatră, așa-i? Miți la cu creativ ca să nu-și mai fac unelte de piatră. Dar când va avea diamond-uri și de astea, le va arunca și va face unelte, așa-i? Asta e secret. Asta e secret, lasă-l. Nu le arăt că nu știu unde e, că am uitat. Hai, să arăt eu. Da. Da. Nu mă des mai grijă la capcane că am legat-o de ușa. O stai că minez. Hai că la tine era. Mi-am pus torță. Mi-am pus o torță pe ea. Una pe toată și toată. Deci cu toată și torță. Lasă-mă, Miciu, că nu știu nimic. Da, nu, ăsta nu e. Da, nu. Ce-i? Las că vin imediat să mă minez. Mă nervez. Nu mă zice. Bă, nu mă zice. Hai mă că vin. Hai răbdare. Acum. Noi. Băi, noapte? E noapte, mă. Ai zi. Am văzut. Stai. Ai, zi unde-i. A, uite. Aici-i. Ui, ăsta e pasajul secret, oameni buni, de care tocmai ziceam eu.
Ce? Bă, bine, mai am jumătate de viață. Eu mai minez. Da. Dacă răi minează și tu. Altcumva n-ai cum să te culci. Du-te cu barca. Du-te cu barca. Să te duci, papă. Bă, în episodul următor, vrei să facem o întrecere cu barca? Da, când? Când vrei să facem o întrecere cu barca? Mai trebuie să facem, să vadă și. Ce? Nu mă, în episodul următor. Iară fier. Yeee, fier. Am găsit fier, am găsit fier. Ce? Cât fier am? Profesor, mă vor că și dacă mă mor, iar mă dă la spawn și nici lucru, nici itemele nu mă dă. Apoi am luat deja fieră. Bă, da, flinte. Bă, nu mai te zice. Am văzut noaptea cum trece prin fața ochilor. Am văzut noaptea cum trece prin fața ochilor. Mă nervează grev. La ce te faci acolo? Dar nu mai trebuie. Frate, ce mă nervează grevul? Mă mir cum din arda de peșteră. Frate, ce mă nervează grevul ăsta? N-ai ce să faci. Nu mai vreau grevul. Închide episodul, nu mai vreau grevul. Hai, frate! Păi iară grevul! Nu mai suport, nu mai minez. Ca la te cade. Zic care grevul. Oh. Bă, ce mă nerviază. Oprim episodul, frate. Stai să stau să iau filmul ăsta de grevul. Gata, să terminăm. Hai, lasă-mă pe mine să minez. Lasă-mă tot acasă. Dar închide episodul. Asta este pentru episodul astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Darius și el a fost Papa. Spune-le, Pa, Mirciu.